Ce facem acum? Ce ne rugăm? Poze. Nu facem poză, e video acum. Ce ne rugăm acum? Cum tatăl meu. Da, cum ne rugăm? Hai să vedem. Cum se roagă Beca? Hai să ne rugăm. Tatăl. Și al Fiului, Sfântului Duh. Amin. Îngerașul meu, ce mi te-a dat Dumnezeu. Eu sunt mic, tu fă-mă mare, eu sunt slab, tu fă-mă tare. Și în tot locul fii cu mine și mă învață să fac bine. Și în tot locul mă însoțește și de rele mă ferește. Amin. Amin. Aici e amin. Unde e amin? Acolo. Acolo, sare. Și acum ce facem? Nani? Da? Acolo în pătic? Cu Doli și cu Mini? Da? Bine, mama. Bine, papa. Papa. Somnic ușor? Noapte bună.